Și ajungem și la peștii noștri frumoși. Hai să vedem. Pentru pești. Ok, am depășit un pic. Cei care aveți ascendent pești, cei care știți că aveți pești în casa 1 și pentru cei care nu vă cunoașteți ora nașterii, dragii mei, și doar știți că v-ați născut cu soarele în pești, aceste informații vă pot fi de folos în anumite într-un anumit procent, da. Voi veniți, dragii mei, ce să zic, voi veniți din casa voastră. La voi în casă s-au întâmplat foarte multe lucruri. Poate că în ultimii 14 ani peștii au fost dați peste cap din toate punctele de vedere. În ceea ce privește persoana lor, în ceea ce privește imaginea lor, în ceea ce privește, au trebuit să facă foarte multe schimbări, să fie foarte cameleonici. Acum este momentul să, într-un fel sau altul, să începeți, acum începe un alt proces de 14 ani de zile în care tot ceea ce ați învățat în ultima perioadă despre voi, despre cine sunteți și cine v-ați dori să fiți, cât de mult te-ai responsabilizat pentru ceea ce ai spus despre tine, cât de mult te-ai responsabilizat sau ți-ai asumat în ceea ce privește uh, uh, imaginea ta, autostima, corpul, te-ai ocupat de tine, măștile, câte măști ai avut și cât de mult ai lucrat cu măștile tale. Ai încercat să arăți ceea ce nu ești. Când avem atât de multe planete în zodia peștilor, peștii ca zodie, să zicem așa, se simt bulversați, pentru că ei în sine au această energie de adaptare. Mă adaptez celor din jurul meu. De-aia zic cameleonic. Acum a trebuit să fii mult mai cameleonic, însă să stabilești un soi de eu sunt, cine sunt eu, eu sunt ceva, da? Aici. Casa 1 îi aparține brebecului prin origine, în origine, da? Aici trebuie să te descoperi cu adevărat cu toate măștile, cu toate fațetele, cu toate uh, uh, toată imaginea ta despre tine, cu toate visurile cu care imaginea fantastică, științifico-fantastică cu care te alimentai, pe care o lăsai în exteriorul tău. Cartea ta de vizită a fost cumva dată peste cap. Casa unui, cartea noastră de vizită. Eu mă prezent, sunt pește. Bună ziua, da. Dar ce fel de pește? Pentru că aici procesul a fost unul foarte profund în care tu a trebuit să pui punctul pe I și să spui sunt pește X, sunt pește Y, sunt pește Z. Da? Deci aici procesul a fost unul foarte intens în ceea ce privește o structură a unui eu haotic până acum probabil. Da? În momentul în care ai ajuns să cunoști despre tine foarte multe fațete, acum intri în proces de consolidare. Consolidez cu curaj tot ceea ce am descoperit la mine în ultimii 14 ani, fie că am descoperit că m-am pierdut pe mine, fie că am descoperit că m-am narcotizat, cum am spus la început, cu tot felul de gânduri, idealizări sau viziuni despre mine științifice, fantastice. Nu contează. Accept toate aceste lucruri. Încep să consolidez, să pună în practică tot ceea ce am învățat. Pentru că casa 2 este casa practicității, ea aparține în origine taurului, însă tu ai berbecul. Aici începe un proces de curaj. Curaj de a consolida această nouă fațetă sau structură a personalității pe care eu am descoperit-o la mine în ultimii ani. Pot fi și aia, pot fi și aia, pot fi și aia. Peștii au descoperit foarte multe lucruri la ei. Și asta este foarte pozitiv. Eu cred că este cel mai pozitiv pentru pești, pentru că vor închide un
ciclu al vieților în ceea ce privește habar n-am cine sunt, cu faptul, ok, am descoperit multe forme în care eu sunt. Și acum încep să consolidez și să mă ocup de toate aceste resurse pe care eu le-am descoperit la mine. Am descoperit că sunt o persoană compasivă, am descoperit că sunt o persoană care dă bir cu fugiții pe alocuri, când nu vreau să-mi asum ceva, am descoperit multe măști, de aia spun, da? Am descoperit spiritualitatea, am descoperit, nu știu, yoga, poate mulți dintre voi ați intrat într-o lume din asta spirituală, destul de, aș spune, centrată. Casa 1 este o casă de centrare. Însă acum se naște un nou eu, un nou pește. Un pește mult mai, vine să spun, solid, curajos, inspirat și un pește care vrea să consolideze cu adevărat această nouă personalitate sau aceste noi fațete de personalitate pe care le-a descoperit în el. Există o rană aici și Chiron vrea să, într-un fel sau altul, să te facă să-ți revizuiești faptul că nu te exprimi cu claritate. Nu-ți exprimi nevoile. Casa 2 este despre aici am nevoie să mă simt în siguranță în casa 2, da? Să mă simt în siguranță în ceea ce privește, nu știu, autostima mea, în ceea ce privește bani, în ceea ce privește, da? Tot ce înseamnă pentru mine nevoia de siguranță. Și aici e vorba despre, ok, revizuiește-ți dacă nu cumva tu preferi să ții în tine și să nu spui exact ceea ce îți dorești cu adevărat. Pentru că asta este ceea ce îți provoacă foarte mare durere. În general încercăm să proiectăm sau să-l facem pe celălalt să înțeleagă nevoile noastre. Nu e despre asta. Da? Cu cât mai mult așteptăm să vină în întâmpinarea noastră celălalt să ne spună, mi-am dat seama că tu ai nevoie de, nu știu, mai multă atenție sau de, nu știu, mai multă susținere. Nu, nimeni nu-și dă seama, dragii mei. Dacă noi nu știm să, hai să zicem așa, dacă copilul nu plânge, măsa nu-i tățâță, ca să ne înțelegem. Da, deci aici e vorba despre ok. Ți-ai descoperit foarte multe lucruri la tine. Nu te mai lăsa indus în eroare, vine să spun, prin faptul că celălalt ar trebui să știe ce nevoie ai tu. Verbalizează-le, da? Pentru că singur, practic, câteodată îți faci rău. Acum, Marte în casa 5. Marte în casa 5 este foarte pasiv-agresiv în ceea ce privește uh, creațiile. Poate unii dintre voi cu copii ați fost pasiv-agresivi, manipulatori emoțional într-un fel sau altul, cu iubiții voștri, poate iubiri pasagere pentru alții dintre voi au avut loc și au fost doar iubiri din impuls, adică, nu știu, uite, m-am vrut să cuceresc, mi-am pus în plan, pentru că Marte întotdeauna are planuri, mi-am pus în plan să cuceresc 5 persoane, mamă, le-am făcut pe toate, le-am manipulat și am mers cu 5 deodată, nu în același timp, însă în paralel, da? Deci aici cumva este un fel de soi de frustrare pe care mie îmi vine să spun nemulțumire la adresa ta, la adresa comportamentului pe care tu l-ai avut în ultima perioadă și cu, sau poate, da, poate tu ai strâns frustrări pentru că n-au mers proiectele tale, relația copii a fost una complicată, ai luptat să ieși probabil, de ce nu, din anumite, nu știu, situații în care nu prea ai fost apreciat, bine văzut, însă, în același timp, frustrările pot fi și din, cumva, au venit către tine. Ca și cum mereu au existat anumite piedici pentru care n-ai putut să ajungi în, să ți se recunoască anumite merite. Copiii poate că au fost un pic mai agresivi cu tine, de ce nu? Neînțelegeri, tensiuni în ceea ce privește relațiile atât cu copiii cât și cu ceilalți, cu prietenii sau cu
grupuri sociale, poate fi, da, au existat tensiuni. Acum Marte este într-adevăr tot în tensiune, este într-adevăr tot într-un fel sau altul frustrat, tot vrea să rezolve anumite lucruri, însă aici vorbim despre casa 6. Se mută pe casa 6 în opoziție cu casa 12, unde se află Pluto. Aici vorbim despre faptul că Marte, dacă vine frustrat și furios, vine pentru că probabil într-un fel sau altul n-a putut să rezolve anumite lucruri, n-a putut să fie apreciat și acum va cere însă. Aici e vorba despre cu cât lupți din ego să arăți că tu ai fost întotdeauna. Sau cumva așa vine să spun un soi de răzbunare. Stai că vă arăt eu vouă că vă mai fac un serviciu ca să văd până unde ajungeți, cumva, da? Adică ai tot făcut pentru cineva anume, ai dus o luptă, ai dus o muncă și acum vei mai face încă ceva, doar vor vedea în sfârșit și ceilalți că meriți, domne, acele aplauze, că meriți acele, nu știu, acea luptă pe care ai dus-o în ultima, că e vorba despre copii, nu contează, pentru fiecare e diferit, cum v-am spus, nu are cum să coincidă că nu vă cunosc ca harta natală, însă ideea cam asta e. Aici vei găsi o tensiune în ceea ce privește pe Pluto, pentru că acum, dragii mei, să fim sinceri, casa 12 este o casă inconștientă în care energia noastră e cumva folosită într-un mod, din nou pot să spun, nu neapărat pasiv-agresiv, însă nu ne dăm seama, nu ne dăm seama de anumite lucruri care le facem. Sunt comportamente inconștiente. Și dacă eu, într-un mod conștient, vreau să fac un serviciu cuiva și celălalt poate că nici măcar nu îl ia ca pe un serviciu, îl ia ca pe un, hai să zicem, datorie. Era datoria ta să faci ceva pentru cineva. Pe tine tu vei deveni din ce în ce mai agresiv și celălalt va deveni din ce în ce mai în contră, cumva. Tensiunea este pe partea asta. Nu aș spune că va fi neapărat o bombă cu ceas în ceea ce vă privește, însă aici e vorba despre conștient-inconștient, da? Realitatea și inconștientul. Este casa sănătății. Atenție, pentru că atâta agresivitate poate să dea anumite consecințe. Dacă tu vii frustrat sau ai strâns anumite bagaje emoționale în legătură cu copiii tăi, cu nu știu așa, aici ar putea să existe, hai să zicem, toate șansele să devii un pic mai împiedicat, să îți faci rău singur, să te tai, să te marte, poate fi tăieturi, jurlituri, bolituri și așa mai departe. În casa 6, casa sănătății poate avea legătură cu oasele, așa că încercați să vedeți tot ce va, într-un fel sau altul, nu somatizați, exteriorizați, însă exteriorizați într-o manieră în care să nu, într-o manieră conștientă, îmi vine să spun, da? Să zici, băi, am nevoie să explodez. Du-te și vorbește cu un prieten de-al tău și spune tot oful. Nu acționa ca și cum, hai că mai înghit și de data asta, hai că îți mai fac un favor, o favoare și celălalt o ia ca și cum, păi stai puțin, că e obligația ta să o faci, nu trebuie să nu faci o favoare. Despre asta e vorba. Atenție la acest aspect. Dacă n-ați înțeles ceva, îmi spuneți. Uranus se află în casa a treia. Aici Uranus a încercat să schimbe mentalitatea destul de mult în, hai să spunem așa, în funcție de ce fel gândeai tu, pentru că Taurul pe casa 3 poate fi foarte, cum să o numesc, fixist. Are ideile lui fixe, are modul în care gândește foarte de bază, așa, da?
Și Uranus a încercat să facă foarte multă treabă aici pe partea asta. Poate unii dintre voi într-adevăr v-ați schimbat foarte mult mentalitatea. Și acum avem un ajutor în ceea ce îl privește pe Marte, în loc să fie atât de agresiv și să acționeze cu foarte multă dorință de afirmare. Da, să-mi pun calculatorul la încărcat, că iar mi se descarcă. Uranus îl ajută într-un fel sau altul să se modereze, să-i spună ok, stai așa, că tu poți să vezi lucrurile și altfel, nu trebuie să mai faci lucruri în detrimentul sănătății tale. Nu mai face servicii ca ceilalți să vadă că tu faci și de fapt să ia acele servicii ca fiind obligația ta. Tu pur și simplu fă, dacă îți dorești să faci ceva, fă, însă nu face decât dacă îți dorești, dacă îți face plăcere, atât. Pe partea asta la altă acționează în aceeași manieră în care ne spune că ok, tot ce ai descoperit la tine este foarte important pentru tine să aplici și în modul în care probabil au mai rămas anumite chichițe în mentalitatea ta care încă mai trebuie într-un fel sau altul schimbate. Da? Relațiile cu ceilalți aici ar putea să ajute. Prietenii tăi, te poți deschide să ai relații, conversații despre ceea ce te frământă, că e vorba de copiii tăi, că e vorba despre schimbarea unei viziuni în ceea ce privește cât ești tu de servicial. Mai sunt anumite amănunte care Uranus te ajută într-un fel sau altul să le observi, aș spune. Da, cred că n-am lăsat nimic. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva. O pupăcesc și ne vedem în curând cu tarotul. Ceau!